Sunteți pregătiți? Bă, dar numai un minut poți filma. De ce? Stai, mă. De ce? O oră sau cât? Pula Ha. mea, de ce vă bat? Hai, bă. Gata. Bă, du-te dracu, cred că mă duc până acum. Dar mă, dă-i mă pedală, mă. Dă-i mă o dată pedală, mă. Lasă, mă. Bă, dar nu-ți faci probleme că pula mea-s mașini și de alea. Bă, dar duc cu toată. Stai că n-ai treabă cu panta. Cu roaba prin sens. Hai că dacă află mai spus. Hai că ne bate. Mergi. Stai, bă, că vin mașini. Bă, tu te morți, mă, și nu mă trage. Hai, stai, ia mă, te trage. Dă-i pedală, stai. Nu te băgate, mă, în gură. Stai, du-te. Dă-i pe acolo. Dă-i frate acolo.